Nu mai am avut timp să filmez. A expirat timpul. Da. Nu mi-a avut baterie. Și partea a doua, acum, Partea a doua mă duce la țâșni. Să vedem. în continuare. Ce face la țâșni? Deci îi în continuare. Da. El zice că îmi face ceva la țâșni. Să vedem ce face. Aia tu, dacă vrei, mai vorbește cu abonații, mai zici ceva. Da, deci, Vă zic o copiliță. deci, hai mă! Hai! Hai! Da, la țâșni. Nu bag, mă! Pic! Da! Eu zic să mai taci un pic, că eu fac cu tine ce vreau. Ești bă abonat. A fost unul care pica băcubița, s-a dus prin nisip. Da. Am uitat să vă zic. Deci, vrea și cameramanul ăsta. Să vă zic ceva. Da, dar nu știu ce vrea să vă zică. Acum au luat telefonul. Deci, o să-i fac eu ceva la ea. Să vreau să luci eu. O să fie și el sclavul meu timp de o oră pe canalul meu. Să vă uitați, Summer Patrick. Imediat ajungem la țâșni. Țâșni mai avem 2 minute. Deci chiar acum ajungem la țâșni toarea vieții. Eu așa zic de acum. Țâșni vieții. Nu-i fain? Țâșni vieții. Fain, bă, mie îmi place. În fine, o să-l luptăm secret. Ce? În fine, o să îi pun să ține. Să dăm drumul. Acum ea nu știu ce vrea să facă. Stai că vreau să iau. Stai că, uite. Uai! Ce m-a dat? Un pic! Uai! Gata. Oprește. Uai, ce efectiv toată camera e udă, bro. Și eu îs ud. Uitați-vă ce m-a dat. Ce bine, bă. M-am opresc după ce bea apă. Și mai de provocări. Asta a fost videoclipul. Să dați un like și subscribe. Dar și la verișorul meu pe Summer Patrick și eu să-l provoc pe ea. Să dați un like și subscribe. Pa, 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 pa!